rezolvat problema. Avem pe domnul meseriaș, se ocupă de noi. Domnul meseriaș, ce spuneți? Să-l rezolvăm? Rezolvăm, nu? Mă rog de tine, că altfel am halit. Haideți să arătăm la lume despre ce se întâmplă, că trebuie să știe și alții. Asta e un video informativ. Scurt, așa. Da, ca să știe lumea ce înseamnă erorile, ce înseamnă aia. Că nimeni nu-i măsură. Toată lumea numai comentează că e aia. Le comentează de mult toți. Da? Absolut. Avem aici. Așa. Spune-mi din ce zonă, ce firmă ai, cum se cheamă? Timișoara, Da. pe toată zona de vest, Da. dar facem și deplasări mai lungi. Ok. Ne ocupăm strict cu frigo și clime de camion. Da. Las un număr de telefon. Poftim? Las un număr de telefon. 0735 25 88 0. Și suntem singuri din zonă pe 24/7 și la orice oră din zi și din noapte. Ne deplasăm, facem tot posibilul să și reparăm. Absolut, clar. Da. Nu știm. Mai sunt și probleme care nu se pot repara Pe loc. pe încărcare. Așa că cei care aveți probleme în zona care a fost menționată, dați în telefon că merită. De fapt, care a fost problema? A rezolvat și problema. Am avut ori de mine. Corect. Am avut o problemă, să zicem, cu umiditatea. Aia a fost problema. Important e că nu e nimic mai grav și că s-a rezolvat. Marfa e aproape de temperatură. E Perfect. un pic de marjă, dar nu avem ce face. Asta e bine. Important e că nu e ceva grav în care să compromită marfa. Corect. Bine că l-a rezolvat, deci haideți că am rezolvat problema. Dacă aveți nevoie, un băiat de nota 10, ca să știți, n-a fost ca celălalt, știți voi care, să zică că e una și alta, hai, vă las încă o dată numărul lui și hai, și vă pun și pagina de TikTok, ca să Sănătate, numai bine! numai bine sănătate. Contact aici.